Tohu ve bohu, haosul începutului și epoca informației. Traducerea acestor două cuvinte din ebraică, tohu ve bohu, este o provocare, mai ales dacă dorim să rămânem cât mai aproape de sensul lor profund. Tohu înseamnă haos, dezordine, lipsa unei forme. Bohu înseamnă lipsă de conținut, vid, absența prezenței. În limba română avem mai multe formule de traducere. Pustiu și gol, varianta preluată de Cornilescu, derivată din textul grecesc. Această traducere pierde complet ideea de haos, de forță informă, de abundență neordonată. Varianta netocmit și gol, varianta bisericii ortodoxe române, este o exprimare arhaică, dar care păstrează întrucâtva adâncimea originalului. Haos și pustiu este varianta propusă de rabinul Sorin Rosen, este mult mai apropiată de sensul ebraic și reușește să sugereze atât procesul cât și tensiunea începutului. În Kabbalah, începutul creației nu este o naștere ordonată, ci un haos, o stare de neliniște primordială în care lumina divină, nelimitată, se revarsă în vase care nu o pot cuprinde. Sub intensitatea luminii, vasele se sparg. Lumea nu se destramă, ci se fragmentează și odată cu ea, scânteile divine se împrăștie în tot ceea ce va urma. Aceasta nu este o greșeală, ci o etapă, este începutul. Dar este un început fisurat în care ordinea nu s-a născut încă, ci doar dorința pentru ea. Privind prezentul, e aproape imposibil să nu recunoaștem ecourile acestei stări. Trăim într-o epocă a informației în care lumina cunoașterii e omniprezentă. Un val continuu de conținut ne învăluie, cuvânt după cuvânt, imagine după imagine, adevăr și falsitate, amestecate fără discernământ. Totul este la îndemână și totuși ceva se rupe. Nu totul se reține, nu totul se înțelege. Aceasta este poate starea noastră de tohu modern. Nu ducem lipsă de lumină, ci de vase potrivite care să o primească. Ne lipsește structura interioară care ar putea transforma cunoașterea în înțelepciune. În loc să ne lumineze, informația ne orbește. În loc să ne apropie, ne izolează în bule de sens. Criza nu este a conținutului, ci a receptacolului. Asemenea mitului cabalistic, vasele noastre, culturale, educaționale, emoționale, se fisurează. Rețelele sociale devin spații ale fragmentării, nu ale unificării. Adevărul se fărâmițează în opinii. Etica se relativizează. Atenția se frânge în mii de direcții. În tot acest haos, sclipiri de sens plutesc, dar nu se leagă între ele. Scânteile nu lipsesc, lipsește doar mâna care să le adune. Dar Kabbalah nu se oprește la ruină, ea vorbește în continuare despre restaurarea, refacerea vaselor, actul sacru prin care sensul capătă formă. Dacă trăim un nou haos, poate că suntem chemați și la o nouă rectificare. Nu prin respingerea haosului, ci prin transformarea lui. Să învățăm din nou să facem loc pentru lumină, să cultivăm discernământul ca vas, atenția ca formă, compasiunea ca pereți de susținere, să învățăm nu doar să știm, ci să conținem. Lumea digitală nu este doar o catastrofă a sensului, este și o șansă. Este dovada că lumina poate fi pretutindeni, dar și avertismentul că, fără pregătire, ne vom frânge sub ea. Nu este sfârșitul. Este o nouă etapă a creației în care omul nu mai este doar martor, ci co-creator.
și poate că, în acest peisaj de informație risipită, cel mai sacru act rămâne același ca la începuturi: a culege scânteile, a le așeza cu grijă într-un vas care să ia din nou formă, un vas făcut din sens.